Președintele Statelor Unite ale Americii, Joe Biden, a anunțat un ajutor istoric pentru Ucraina. Finanțarea se ridică la 13,6 miliarde de dolari. Președintele american Joe Biden a semnat o lege privind acordarea de ajutor militar, umanitar și economic în valoare de peste 13 miliarde de dolari pentru Ucraina, precizând că este vorba despre o finanțare istorică. Tocmai am semnat proiectul de lege privind finanțarea guvernamentală bipartizană, menținând guvernul deschis și oferind o finanțare istorică de peste 13 miliarde de dolari Ucrainei, a anunțat liderul de la Casa Albă pe Twitter. În remarcile de dinainte de semnarea proiectului de lege, marți, președintele american Joe Biden a promovat fondurile alocate pentru a ajuta Ucraina să se apere împotriva invaziei Rusiei. Cu această nouă finanțare pentru securitate, ne mișcăm urgent pentru a spori și mai mult sprijinul pentru oamenii curajoși din Ucraina, în timp ce își apără țara. Cu acest proiect de lege vom trimite un mesaj poporului american, un mesaj puternic că democrații și republicanii se pot reuni și pot face ceva pentru a ne îndeplini cele mai de bază responsabilități, s-a lăudat Biden. Acest proiect de lege include și o finanțare istorică, 13 miliarde de dolari pentru a aborda invazia Ucrainei de către Rusia și impactul asupra țărilor din jur, a mai spus el.